Bună seara, dinghis nutritori! Ghini ne aflăm iara, toara dimobeti armânească. Avem nădia că așteptați ca fi joi, să ne vedeți, și cum și noi mizi așteptăm să ne ascultați. Și tora seara nu fugim mult largu, nu nizem toată veselii, dimi noi adrăm este emisii de București, de România, și tora seara am rămas în București și ne îndemăsim cu Luiza Popescu, cu Luiza Alexandra Popescu, și va ne spune ea care este permiflu aluștor da o numi. Luiza și cum văzut pe frânza de Facebook, cum de din hăbare de și îndau zăli, crescut pipera, un loc iucur de sir mulți fărșiroți, și ea este disă fărșiroată și ne hărsi mult, va auzim și cum ne va năzburască tăra seara, va vedem desi li bagă zboarele mai multul fărșirotăși, să-i mai multul grămustinești. Luiza, ghine ne veniști tu Bună seara și ghine te aflai, Flori, ghine vă aflai și pe voi, acei care nu mă trăiesc de acasă. Când eram mică, nu știam cum zgresc cu ghini și să nu alătusescu, când unizeam afumați, zburam așa cum zburau sărbeanii de acolo. Când stăteam, afumația este un hoar aproape de București. Eu are mulți armâni sărbeani care vin tu României dit Macedonii. Ei își zic sărbeani că când fugirea ei acolo, sinurile erau băgate altă torlie de cum sunt tutora. Și când negeam acolo, zburam ca ei, și când stăteam acasă la Pipera, zburam ca fârșiroții de Pipera, așa că mă se îngrești tu un dialect, să zicem, o să-ți dau apandisea tu dialectul, tu te îngrești. Și de când tu mi mărtai la armâni dit șchipării, rămâni dit șchipării, așa că zburăși canăși. Zbor canăși, zburăscu, zice mama, zburăsc, zice tata, și zbor, zic ei, la socrul meu, la bărbatul. Mie îi pare rău că nu știu să zburăsc și mie ne-am fășirotea, știu așa, câte vă zbor. Nu este... Nu le odusesc de ghene. Nu sunt toată de multe zboaruri, zicem, care nu stea chică seare. Vreau să de Turlia de zburare, că are mușuteața ei, ca fi Grai Armânescu, are mușuteața a lui. Cum-ți vrei, m-ați vrei, o să stau așa și să zburăsc ca fărșiroți toată seara. Îi hârsesc cu multul, care asta este lucru. Luiza, Luiza Alexandra, spune-mi de taifa, de păpânii, străpăpânii a tăi, că mea numele a tali, dauli, au legătură cu păpâni, cu străpăpâni, v-ați vedem, v-a năzăstini care este permiflu. Da. Luiza mi-o băgară numai după muma Liza, mama al tata, toți de pe erau știr muma Liza al George al Preftu. Câțe că ea smărtă la una femeie care era de zații băruri prefți. Viniră dit frașari, ca sarsi, tu 1700, nesir pleasa din Zeană, Ninga Curceau, și am nea să-și mine și văzui locurile ațele tute, și când eram în Zeană pe munte, mi-am duc aminte și tora, mai a Ninga băna, că mai adică zburăm, nu mai bănează. Așa este... Da. Na, cață ne cheamă și plânzările când ne aducem aminte de păpânia noastră. Maxus ațeți avem crescută cu păpâni în casă. Dar este... Cu iertare. Nu-i țiva. Este mușat de... Spunem ducherile, ți le avem, că nu sunt toate ascundere. Da. Și teața, când duneau azății fârșiroți, noi nu him toți fârșiroți. Noi him plisoți. Că ți-e him de pleasa din Zeană. Așa că are lumăchi de armâni, are și lumăchiții de apoi. De lumachia de fârșiroț are niscânte alte lumăchiții a Horia. Da. De la și ei toți era dit
șchipării, cum zic românii din Albania, zburau limba albaneză și armânește și îngărțeaște. Mai știa și permite pe care le zicea tu albaneză. Erau de alte horde de Anvărliga de acolo. Mi-este greu când trăiesc cu la tine, Flori, și știu ți limbă zburăști să uțăm pe fărșurătească. Nu. Cum se cam alișor? Eu nu mi cârtescu, ți zici, mi hârsescu, okay. Steam tu cum zburăști să fărșurătești. Vă lipsește zac de avigăra de acolo, nu de Anvărliga. De avigăra, știți? Așa, horile, alte hori care sunt Avigăra de Curceau, Dișnița, Drenova, de acolo era Babani, Pitani și Maia este Liza, cu port numai este fapt la Pitu și mamă sa ei era de-al Babu. Mi spusești, Malintia, da zburam liheam, mi spusești că maia ta era să uiți cu Marica Pitu? Da, cântătoarea Marica Pitu era cu surină cu Maia. Maia era Liza Pitu, minte, smărit la Popescu. Femei al Pitu și babanii, femei de oameni învițați. Cu surinii mei toți sunt iaturi, farmaciști, IT-ști, economiști, cât bărul de la mama, apoi am, sârbeanii, papu era Paplu, tora că e la sârbeani, Paplu era de Coceani și femeia lui, Papsu al Papu, taș al Goga, avea ducheanii Coceani și una casă mare și peste un râu, nu știu cum ziceau ei că peste un casa lor trițea un râu. Ai zis de termifiliții le știu și eu de la mămăița. Mămăița este mama ali mami, care bânează. Și iar amati bune să-i da Dumnezeu? Îți da Dumnezeu. Și noi este vrem sănătate. Ea este fapt Ovcepole. Ovcepole. Este Iuva lângă Știp, tu Scopia. Masib armâni dit Republica Macedonia din Nord, care în Mutrescu Tora știu de țihori, zic că este acolo am vârligat de ei. Nu zici de bărul al Popescu, ești ceva și mi tornă pe la pleasa din Zeană, ziceam că sunt... Da, scărtească afendea tău. Ziceam că sunt dit 7, 8, nu ți-am minte câte, mai multe bări de prefți. Era, cum să zic, o femeie tinisită, toarmâna mea, când nesima conzeană de ză și pe tupleasa din Zeană, Ninga Curceau, aflăm un mur de biserică și Ninga murul acela aflăm în cruții și acolo era trecut numai al papu sau al papu, Anastase, și să-mi minte că când Maia făcea, știi, când ne dumani ca la biserică de față treți numele de liturghie, tot în a băga preftul, și la morță tot în a băga preftul, numai preftul ăștia știu că zburăm tora de 4 țințe băre cam largul din noi. Da, și nu știu, altceva să zic, vine rătul României. Spune cheamă din numele tale, Daule, cu care are legătură. Și Alexandra, mama îmi băgă Luiza după Maia, după soacră sa, și Alexandra după papsoa ei. Papsoa ei este tată soale mămăiții, armânii sărbeani de afumați îl știu, este pap Johnny, ei ziceau așa, pe el îl chema Santi, Alexandru, toată dunia mai zicea pap Johnny, că era mult lucrător și un om mult bun. Nu știu mai să aibă alți oameni
Tora nu pot zic că eu escut de soi de oameni buni, nu este voi să scot tu migdanii. Era un om mult bun și a vă spun câți. El zicea și masă hină un om la mine să încaftă părați, măcar ți nevoie avea. Cât ar și mă că omul acel, dar să încaftă anea și mine să-i zică, nu? Și altul zbor care zicea sti ved cum aravdză raua, că buna o aravdă tuță. Omul ăsta spune că magine tu chiros slab. Da. Așa că este numele meu de Wahine, de la Papjoni și de la Mumaliza. Știi altul zbor ți-l zicea Maia de partea Alafendia tău? Da. Mumaliza zicea un zbor cu care mine crescui. De pe să-ți iasă numa, mai bine să-ți iasă ochii. Asta vrea să zică că lipsește staifronimă, seșne cu chiră, la ți spruzați de ani a curhi de tindeam piti, cu caș, cu praș, cu de tuti. Alanta Radeva te băgăm să nadași vărăpită. Are chirotora ținom tea să piti de țeli că Pandi, bărbatul meu, vrea pite de praș, altă soi de pită și tora a curchi să fac pitele cum le vrea el. Că eu nu mâncă de multă pită și i-a dat a lui pită de praș. De-ațea de Maia n-am adrat de mult. Cum le adra Maia? Avea apărăturile ea, horia de adrare pitile? Nu, așa este pita care o fac toate fetele, muierile de pipera. Chiar sunt mult nicuchire fărșiroatele. Și cu asta spun, nu vă zic că alante armâni nu sunt, dar fărșiroatele sunt super nicuchire. Știr să facă măcar de toate soile, pite de toate soile și masă mi întreghi, să zic să, nu știu, să adrăm sau cum ved eu cum zicem, tabără, ca de cilimani. Un chirodi și de are de adun, de cilimani. Un chirodi și de are de adun, de cilimani. Am ahăte muieri buni și nicuchiri de pipera cu care poți să zburăși la zic tine o să ne ajut să facem piti, tine o să ne ajut să facem, ca să învățăm cilimanii să facă, nu? Este ideea ta să duc cam adică. Valea drama este lucru, valea îngrăpsima, ați nu le-a grăși. Și sigur valea drama. Diveră. Da. Curioasă, Luiza, nu voi să agărșim, să ne zicem alargul și să nu spunem că ați ține Mutrescu și vor să bagă vreo întrebare. Poți să dar acest lucru, sunt live-ul ți zvârteaște ora pe Facebook și Maria cu Viorel ți sunt o de adun cu noi și nu maș Maria și Viorel, am și Șana, mica lor este din Daimeș, din noi. Și vă ajută și noi vă băgăm întrebările când va să avem niheamă chiro. Spuneam că tine crescuși pipera, acolo eu zisești că are are multe tăifuri, multe fumei de fărșuroți. Ți aduțeri aminte ai de bana de ciliman, acolo, pipera. Cum era? Pipera, pot să zic că nu are alăxită mult. Și am una fată de 10 ani. Să joacă pe sucachi cum ne jucam și mine. Zburăște în afară cum zburam și mine. Pe sucachea noastră lipsește zic că până tora și niscănțani, până cu globalizarea, tora avem și un chinez, era goală sucachi de rămâni, cățe ei când viniră de Albanii își luară și în mână și numai de sucachi, este numai afară ei de viniră ei de Albanii, dar apoi când nesiră tu Bulgarii băgară numai afară ei și acolo, frașari, nu mai este frașari, dar tora zice frășari. Și himună comunitate adunată. Toată Duneaua știe pe toată Duneaua. Când știu că Raina e în afară și să joacă, n-am ies că fără... Că-ți arihate, nu ai cană. Arihate, da.
Da. Bana ai mine că cum este era, părinții, bărbații, tații la ficiorii tora făceau julamina când era niț, ficiorii care sunt tora luară și ei și fac julamina cum făcea tația lor. Julamina este... Sadară te bobotează pe ținții cât 6 de ianar, cate an, și este ca un turlii de colindă armânescu. Nu știu, dar masa lătusesc, este sărbătoarea când cad cruțile amoi, candașii. Da, când s-aruncă cu cruțea de zduc nătutorii de uia, de toapă, de aruncă prefția, asta înțena și este. Să spun în dreptul, diu vini și cățeu ținem, cățeu ținum nica, nu știu să spun, dar să-ți dă ceva, când eram mică și vinea julamina, Maia născula, țineam, aveam părați tu mână, le dădeam și Maia nu le dădeai, făceam ca așa, că Maia nu le dădeai părați cât lipsea, zicea, nu-i problemă, îți luăm feta, nu-i problemă, îți luăm găina. Dar era așa ca e, nu. Am văzut asta Arad, M. Pipera, M. Candala. Palazul Mare de Custanța. Și Palazul Mare de Custanța. Și acoții cu surinia mea de caizăși de-al Pitu, de-al Babu, mulți din ei sunt cu Custanța. Palazul Mare. Maia mea e de Palazul Mare. Ia stimușat că sunt este Arăd și avem nădia că v-ați duc malargul cu școala antibărnuri de ficioriții din apoi. Și mai că zburam de întrebări, avem prota întrebării. Okay. Eu zic că vine prota întrebare. Di Americii. De la Din Itrando. Cu surinul al tata. Te bășăm, Dini. Dini ne mătreaște, îi pitrițăm și noi multe hiratimete, multe înclinăciuni. Și ne zice așa, vreau să te întreb ții impact a avut i sufletul la tău, zveți hoara eu să amintă papla nostru preftul de pleasa, Anastas Popescu, și mă ațeali ducher ti fețere și mă durută te armânami. Din mi faci plângător. Mă vrei plângu și o de-adun cu tine, ca să simt daulea și ți să ne vadă dumnea. Dini fece una carte și o să-i zic ca lui că nu ți-am minte cu iertare. Oama, snexul caft. Nu ți-am minte numai titlul. Și pe cartea ta are băgat fotografii de la muroist de Plesa din Zeană. Mații ciudii. Și este zborul de Lunina de Sfinduchi? M-a scris el și nu, da, nu. Vana spună din mas năveadă, doar vana spună de se alătusim cu... Lipsește să vă las niheamă, mă nu să caft și o scaft și îngrăpsesc, mine m-a amânat, o pot bag și fotografie cu cartea cu oamă și cu autograful lui. Rădățini de păpâni. Rădățini. Uite, aia este. El scrise cartea asta, ninti snizem, că tu excursiunea asta ca eram de adun. Ninti snizem Pleasa din Zeană și tu cartea lui zice că avea văzut un mur și că păpănii plângea pe acel mur și era murul ale bisericii. Și Flori, când ne-asim Pleasa din Zeană, și murul ale bisericii avea rămasă de toată hoara. Și că mi-am burcat, de n-a vrea să plec. Că stăteam cu Maia pe telefon și ea disturiile ei, Maia e fapt minga Silistra, Bulgarie, pe calea. Când avea fugit din Albanii. Și ea știa istoriile și zicea, să stai cu soratea cât biserică, în dreapta o sibă casa, alții nu știu care, în stânga o sibă casa. Ea știa istoriile de la soacră sau de la... Da, și când ne mutream în stânga, era temelia, Timeilu, tuvlili, goală, a rămas în padi și ceva altceva la antituti luate. Tisa drama este fu mira la multi hor de fuzirea Armănii și avem nădia ca ațeali horții mata armasiră în Cicioare și ubănează nica Armănii avem nădia să le vedem ahât și mușate nica multul chiro de oaninti. Da, Dumnezeu să ghini și să nu vezi fații cu viținii de sticale.
Da, Dumnezeu să schimb cum fum pântora, fără polimuri și fără frică, că avură păpania noci frică și trămândare și sufletul adunat, de când fugiră de eu vineră, de când fugiră de Albanie, de Macedonie, de peste tot de vinerea aia, până tu ținzăți optul, mi se pare, tu ținzăți optul să stabiliră tupipera. Și după aia vine și comunismul și alții trapsiră după aia. Alții trapsiră. Și mai tu niscânță de ei tu bitista de bana, că țară zveadă cam arihati. Da. Să țină Dumnezeu si marihati de și în ploși fără polen, este vrem. Așa sibă. Aclopi pera vizuși că dimi videai cum era și tu arăzli cum era tu fumeile de grămusteai, de sărbeai, videai cum era arăzli și la fumeile de fărșiroți. M-a dus aminte-ți viduși maș la fărșiroți și nu era și la sărbeai? Mi se pare că maș limba. Zboarele care sunt alte, dar apoi tinia, creșterea cu arușanii, cu snunavdă, cu amvileali să le țin tu casă, să nu se știe bătutul duneaua. Sunt niscânti lucruri care tora niheamă cu niheamă scher și am nădia că noi la Celimania Noci o să putem să lăzățem înapoi cum este ghini să mă poți fați un lucru bun să fați, mă poți fați un lucru rău să nu fați, să te țini. Este niheam una pandasici de la landă, la întrebare ți am piaradă, că vreau să te întreb care sunt toate axițiile ambița și amintași tu taifă și care mândește că v-ați hibă de ajutor de toată bana și mea și care v-ați vrea să le dai mai largul știi taifa ta, ficiurița tăi. Prota, mi se pare că axii valori, nu? Valori. Prota, mi se pare că tinia este de mare semasi tubana tuturor oamenilor, că ți masa ai tinii, știi cum să zburăști, știi cum să nu grești, știi cum să te porți, nu? Cu oamenii de avigăra, cu oamenii care îți trec pe bană. Tata când eram mică și avea om obor, uzmichiar, că fățea, când bitisea lucru, o tiprânț, o lua și o băga piținul, băga smăcă, stătea și el de măcar, nu stătea cu nărele indiană că mine iesc, nu știu ți, și ațel nu are ți să facă vini da cu metura la mine și nu, stătea și măca cu el și arădea cu el și te-ața mutrea minitora, nu știu cum să-ți armânești zborul aici învițai de la socră, nu? Ei când vor zăcă că ai una companie, zăcă că ești afendico. Afendi știu că îi zățea Maia a socrusului. Ca alături de embur. Ca de preftul, ca, da, zățem că ca afendico. Mi-minduiescu că este o am luată și mine de la tata și oamenii care lucrară cu mine pot să spună că ca nu oară numi mutri mini manzeană de alanță. Him toți oameni, him toți cele mai de al Dumnezeu și lipsește să him oameni pentru soni. Tinia, sim oameni, altceva. Mai este cu m-ați poți fați un bun fău, m-ați poți fați un rău alasul, că mulți poți facă rău, cum ziceam de papu, nu? Că zicea că se ved cum arabză raua, că bună o arab de toți. Nu știu, mine tot nașteam și cum zic mine, nu mi-avea zis mama că
m-a stimărit cu mucanul stivatum. Dar mine tu, inima mea, tu, sufletul meu, știam că mine voi să mi-a murit cu un rămân. Și... Rămân, zisești, nu? Un rămân, nu cu un armân. Păi zicești că vrei să zburăți ca fârșiroții, nu poți zic armân. Tora nu-i bagă zboare, ținu-le spuși. Ți aveai tu nădii, tu minti, ațeață și dea de dumiță. Aș te minduiesc că când vrei ceva și te minduiești și aici este ai avigra de tine și de minduierile tale, universul, Dumnezeu, ți le aduce. Te-ați ai ghini sim buni, sim pozitivi, să minduim ghini, să nu minduim te urâteți și te lucruri care nu sunt bune, că mă treacă, tu bitesită ajungi să aprochi lucrurile care le minduiești. Da. Și zic ceva de oa, să ne scânți mulți oameni care zic că nu are armâni, nu aflăm cu care să ne mărtăm, nu aflăm cu care să ne însurăm. Când popănia noci vine rădit arbinușii, dit Albanii, dit Macedonii, dit Gărții, de vine rădit peste tot, prot avrur să fugă înapoi. Ei erau oameni de munte, pășteau oile și când vine Bulgaria și văzură că au ahări și că lipsește să neagă să lucrează locul cafețul, fugiră, vrură să fugă înapoi. Nu putură că schiseră sinurile. Matora, ți toate sinurile sunt desfapte, tine zăți că nu are armâni cu cai stensori, cu cai stemăriți, mutrea tu Gărții, mutrea tu Macedonii, mutrea tu Arbinușii, mutrea tu Americii. Are armâni. Are armâni peste tot. Da. Mi-am să ajungem și la partea cu mărtarea. Să-mi spuni de nicotirul tău, practica ta uidisită, Pandi, de taifa Murga, zici ghini? Murga, așiții. Să-mi spuni cheamă cum de la flaștini. Și este de șchipărie. Și este de acolo de horli de Iaraș, gați și atăi? Nu, ni cheamă cam mai departe. El se tu în hoară ca este tu singur cu grecul și hoara lui era hoară de greț, avea niscânți armânii, hoară era hoară mică. Știți hoară? Ție nu mai hoara? Cardicachi. Cardicachi. Aici nu era tot scurceau, era în zeană, câtă munti, la noi era răcoari. Da, al Pandi, mărata era o noară lânzidă și îi dăsi un cusurin, un soț de-al papu că ți vrei să aduc la Andină, Costandină mă chema, ca să te faci ghini și curceaua era dați să-ți cu autobuzul și a zis, apa hați de curceau voi. Și ațel avea un frigider, ea nu știa că are frigidere, frigorifer, zic ei tu șchepărie. Și a dus apa rație și îi zise că e de curceau și se ghini. Da. Care mărtaș cu Pandi, Murga. Cum de te ținăși numai Popescu? Spune-ne niște mai este istorie. Cum zic mine, are un leghi tu, noi fețim numta tu grec, tu atină, tu eladă. El lipsea și ziceam că nicuchirul tău adrăsculia Gărții, Atina. Nicuchirul meu este naima, cum zicem, evidentă, probă, nu? Probă, da, de armânami. Câțe, este amintat tușchepărie, are cetățenie greacă, își bănează România. L-a dus Mira câtă Luiza, câtă... Aș fi posibil, da. Noi ne aflăm tu internet, că mi întrebai cum ne aflăm. Nu tu Facebook, că nu era atunci Facebook, era High Five. Aia ești editora bărnului, editora sigura, nu știu, ți este High Five. Aia noi ce mai auzi și acurchim și noi zicem așa. Știu ți era High Five și nu e Snapchat. Așa că și țin de Pandi. Pandi avea doi soți aua care era vârgăreani.
Adică, până zăsim zburăscu armânește, zburăsc armânește, zburăsc râmânește, zboah râmânește, ca fășiroții dit șchipărie, și nu zburăm de armânie dit vârgărie, nu? Care zic a zburăscu. Și el avea, niscând soța oatu României când vine, care erau armâni, sunt armâni vârgăreani și avză la ei cu întrebarea cu hii. Fărșiroții nu zic hii, fărșiroții zic ești. Și protul zbor care mi întreabă Pandi, hii armână? Da. Masa avea să, nu știu, cum vor ficiorii ta să acurchească un moabeti când vor să adună cu fetii, ți față moșată, ți fotografii, nu știu cum, ți cu sigur ai dădeam bloc. Așa că ficiori, masă întreg una fată de care știi sigur că este română și să întreg ești română, nu poate să-ți da bloc. Da, e și așa hurhi tot de acolo. Deci, cum ar rămas cu numai Popescu? Numai Popescu. Feții m numta toatină, feții m-au numta de feată, București, și numta de ficior și cu numta tu biserică, o feții m toatină, și acolo toatină are ca un lege, Nom. Da, nom, ca îi că muierea vrea să-și țină numai de feată, nu alexește cu ața bărbasului. Mai este un lei, un nom scriat, nescriat. Că toate cu surinile al Pandi, toate au băgată numai după bărbasul. Că masneți faci nu știu ce carte, ți-o alexește numai. Mine nu știam, noi nu știam astunci, noi nu bănam acolo, bănam auat, în România, așa că nu știam cum să alexim numai, achicăsim că așa este nomul, așa fățem. Și voi să zic, când avză Maia nu mai putea, că zicea, noi n-avem ficiori, ca îți ducă numai mai departe, să nu numai Popescu, du-se mai departe. Așa că fu nu știu cum zic, în situații de niștearea noastră, că nu știm să nizem să petrețem cărțile cam adininti, și de, nu știu, de himfronim, dacă zice că ca și omul, și omul. Era ficioria voștri au numai? Murga. Murga. Murga că așa este, muierea armânii cu numai ei și Cilimani ea numai bărbat. Numai lor, cum și noi luăm numai după pupăni și numai Cilimanilor a noci este după pupăni. Pe Nicu o cheamă Nasi după Papu Tanasi, care este socrul, și Nica o cheamă Teodora după soacră mea. Aici sunt nume care le băgăm ca să ne adetea și sigur tu României știi că îți bagă cam multe nume numai așa și bănăm tueta de tora și că vrem să him și noi când ne chisiți să nu goală păpănii așa că băgăm nica un nume și a fetei îi băgăm Raina. În Rusia n-au, are multe armâni tu Macedoniei cu numai Raina. Și a fciorului băgai Iv. Iv este de la designerul de modă care în Rusia nea prota când a hurhita să ies cu interesata și de fashion design de modă și Yves Saint Laurent ne aveam băgată și la mașină. Așa că când avem că e ficior, nu știam ce nume zbăgăm. Nasi o aveam băgată, sigur, știam, după papu, dar simți altă nume zbăgăm, aflăm Iv. Și după aia, când o pitezăm, tata nu a avut ficior, a lui n-avea cai să-i bagă numai, mine duși Popescu cam mai dininte și când o pitezăm, îi băgăm și Nicolas. Așa că o cheamă și capitata. Zbânează, vreau să nu greșim, zicem că Pandi, Nicuchirul tău, este un arhitect mult bun, are amintată și premii de arhitectură, ibitelițăm și a lui Hiri Timati, mă mutrească tora. Pandi tora, nu știu, mă să ajungi, mă fugi cu niții la mama ca să mă lasă pe mine, refacte, să poți zburăs cu tine. Ia, că zburai pe ficiuristicile mei a tăi, ai doi ficiuriți, fată și ficior Timirachi,
care va crească mea, tu un, cum să sești, tu un lumii cama nouă, cama modernă. Ția dar tinitu taifă, titrițarea cama largu a Duhului armânescu. Prota zburăm, limba, caiuțani, dar apoi a cântițele, dicând sfețeră doi lăcând cantic de sărmâniță. Și când eram tora și văr în 2 meși, tora veara, el a hurhit de zburăște tora. Și când eram tora veara toatină la socrinio, câtzu, și a hurhit să aur, mami curbani, armase rătuți, dați piciorul ațel, dă-si curbani. Câțe că canticul zății, cum este? Mai ță da curbani. Mai ță da curbani, mințeam mami curbani cu canticul meu. Da. Și mi se pare că zburarea, limba, este ca itifații, că când av zun că zburăști ceva una limbă, nu, ești de băroațele, ești de Anglii, ești de Franții, ești de Germanii, ești de teladă, nu? Zborul și limba este ca arată ca eștini și rădățina ta, de viniș. Așa că te asază-ți limba de dadă, nu? Mi se pare că mine ca mamă, protul lucru care lipsește să fac ticilimainea mea este să-i înveți ți să întiei de vină ca himnoi, că ți cu trecură părinția noștri, Raina știi că Maia și cu papul fură deportați, că li se luară drepturile, că erau chiși ca tu hapsi, tu un biloc și că nu puteau să fugă de acolo. Știu istorii care lipsește, nu? Și știm, cum și mine știu de pleasa din Zeană, lipsește și ea să știe de Iine, nu? Ca fi bărnă cu permifile, ți lipsește să le dăm alargul. Așa, da. Și ține se pare iara de simasie mare ticilimani și așteptul să crească nica Niheamă Raina, voi să o petrec la suțată. Aia mi se pare că experiența mea cu suțata, cu fara, este priceless, nu? Cum zicem, fără, nu poți să-i bați, zic că fația hăți părați. Nu, este priceless. Fără poți zis cât spărați. Este mult bună și mult mușată. Avem și alții, ne scânti antribărții, va le băgăm pe radă cam în clo, anda va ține zborul lucrurilor adrati partea armânească. Avem alții de la Costa Caracheu în Antribarie, în Arada și va o băgăm atunci anda va să zburăm lucrurilor armânescu. Până să ajungem acolo, Găsești un zbor cu ăsta Canacheu și voi să, nu știu ți întrebarea asta, că eu nu pot să ved. Ați zic eu după aia. Voi să-i zic Haristo și al lui și al Taseal Stamule, că ți vizură tu mine, ți eu nu aveam vizură. Vizură tu mine că am căcot. Vizură tu mine că eu pot să am cum zici, lipici la public, că pot să zburăsc cu, nu, tuduniau, să ies cu piscenă, să fac părăstiseri de evenimente și mi băgară tasadar primăvara armânilor, eu fură sute de iși, nu? Și experiența mea era zero. Va să zburăm testul lucru până să ajungem acolo. Că, nu știu, ți întrebare băgă, dar cu linia este Haristo. Lucrul armânescu. Nu putea să-i bălba largul de este lucrurii. Zbrăși maninti că aveai mirachi și să avea hari mult partea asta de fashion, de modă. Da. Ți lucrul ai drată tu, ai să dumenic. Eu când ați în minte că ai drată de cheamă. Vreau protata sneg să dau examen și intru la facultatea de fashion design, de modă. Adrai ASEU, nești adrai economie, nu adrai modă. Avem îngrăpsită pe părăstăsearii, că adrai și dau facultăți și că tora adar și un MBA online. Tora MBA online l-a lăsat Niheamă, este pe hold, a lăsat pe Niheamă așteptare, și că l-a hurhit când era pandemie, eu cât aveam adrat în Niclu și mi se părea
că maș să stau acasă cu Niclu, nu este timini... lipsea să dar și altceva. Lipsea să dar și altceva, că mine ies cu un persoană, un om cu activități multi, cu lucru multu și mi se părea că mi se părea că să stau acasă pe pandemie, când toate eventurile schiseră, toate nunțele de năsiră și șed maș cu cilimanul acasă, mine era, nu, lipsește să fac altceva. Ți poți fac, hai să fac un master online. Zând de partea asta cu fashion. Eu când mi-aduc aminti, nu știu mai sunt ghini minti, avea dreaptă țivani scânti stuliți, era idea știi dadă, știi hia ei. Adraia este onoară, da, nu ținu multul, că lipseata să am chirota, să pot să îndreg lucrurile cum lipsește, să am chirota, să fac lucru sartul, serios. Și nu aveam chiro, că aveam evenimentele care le adram și atunci ne-am zis că nu pot să le fac pe tuti și lipsește să aleg ți voi să adar. Zănatea pe care o adar nu pot zic că o alep și eu zic că mi-alep să ia pe mine și a hurhita să organizez evenimente, tora și 14 de ani. Și că ți-e zișa din Avra Haristo al domnul Canacheu și al tăsea al Stamule, că când ahurchești să faci evenimente, ne să bagi CV-ul iuva și te întreabă ce experiență ai. Ce atragi pântora? Sala Palatului, 4500 de persoane, 100 hinghiți autocare venite de Custanța și de Tulcea, jandarmerii, poliții, Alexandru Ioan Cuza la Palatul Parlamentului, adunările care le aveam, Asunținea cu armânii, mutrea, voi să zic ceva, Flori, cu zborul ăstu. Ți lucri mări, adrară, și tata era președinte, nu? La Fendea tău fu prezidentul la Fălcarea București afară ei, în 2 ani. Ți lucru adrară pe pâinea noastră și noi atunci eram fete, ficiori, nu? Torahim, bărbați, muieri și cum să facem? Voi să vă gresc să luăm hlambura înapoi, nu? Asta era și întrebarea. Zicea și domnul Canacheu, zic că în alaptă ne cheamă, zic că him dau legioanii, Aristotel este lucrul, zic, ții minduierea vesti lucrul la afară ei. Minduieri lucrul la afară ei. Ziceam că minduiesc că lipsește să luăm bărul, nu? Hlambura. Să luăm hlambura și îți ducem manintiții fețir ei până tora. Evenimente a hădi mări, să se adună hăt armânami, nu? Cât se adunară la București, anii aței, eram mică, nu știu, cred că are hinghiți ani, de atunci, dau unii 5, dau unii 6. Da? Și lipsește să facem și noi, tora, ți fețir ei atunci și mai mult, că noi tora avem internet, avem șteari, avem vreari, criscum cu lucrurile este, știm cum se făceau, că li fețim, așa că, nu știu, zătini numi, hai zgrim. Vana cața o tahini. Va scărtească alanță, ți nu va așa află numai, nu? Ca mai Guinness nu ziceam, maca, dar hai să ne adunăm. Hai să ne adunăm ticilimania noci, nu? Ca să bănează și ei cum bănăm noi, cu ți fețim noi până tora, nu? Să facă și ei. Eu mi gândesc cu caoaș, nu știu, îmi pare că era tu pandemie, anda avum când i-am cu mai multe dadi și cu ficioriți, tu par coații București și, nu știu, mi gândesc că fora și când i-am mult mușati, că dimi toți era ficioriți armâni și mulți de ei zbura armânești și era un harau să-i vezi de adun. Sigura, lipsește să ne adunăm și să putem să adrăm iara ți era. Pe frânza afariei, pe site-ul afariei, câțesc nu hibă, nu știu mai să aibă, dar minduiescu, câțesc nu hibă un loc, eu poți să ai CV, poți să bați CV și companiile de armâni care caftă oameni, câțesc duc în afară la e-jobs, nu? Când poți să mutrească acolo, să vadă care armân adară, nu știu, ții sau este specialiști. Este o idee mult bună, vai Pitrițean cu barea presidentului de tora, Sterica Fudulea, ma să ne mutrească, să-și îngrăpsească.
Bună seara, amați nu mutrească. Îi grim. Ia si tuxeane zilele astea, ama caști, vai, ne mutrești de acolo. Când o să aibă chiro. Iar după aia, când, nu știu, vrem să ne zicem, mutrim la uvrei. Când ei vor să acupără ceva, vor să ia una casă, vor să, nu știu, acopără una firidă, să minduiesc cai evreu de amelari companii de fățării firidii. Hai să neg la el, ca părații să rămână la noi, să nu neagă în afară. Cum are și tutti cratili, product of Australia. Produs românesc. Toată duniaua vrea ca economia să neagă în Inti. Cum să neagă economia în Inti? Noi nu știm să ținem părații la noi, să-i aducem înapoi anamisa din noi. Sigur, are niscânți oameni care fac ca este lucruri și care iar mai de lucrează cu noi și... Dar noi va sibă lucru armânescu. Dar noi va sibă lucru armânescu și Dalihia, știu că este era un pon a tău, îl zburăm niheam în Inti să hurhim andamusea și este una idee iara mult bună și mea că știi că zburăm, că este era naetea ti site-ul acel apuntea, care ar masi ni bitisit. Ama ca știm, va să aflăm va chiroști el, asta era ideea să se adună cloții pe turli pe tăbăbii. Tutti îmburdăchiliții au legătură cu zănatea, cate și un cu zănatea lui ți poate să facă și că ți nu putem să ne ajutăm un talent. Păpănia noci să ajuta un talent, că ți-e că nu avea. Știi că din afară anda rămătresc cu Duniaua, așa zic ti noi, te armâi, că him mult ligați, că ne ajutăm mult un cu alantul, ama candatul chirolo din Sony s-a greșit nihea mai este lucru. Da, hai să zic că lipsește să năturăm înapoi cu suratea cât eu era ei la păpănia noci, să făceam lucrurile cu sarte cum le făcea ei. Așa să ne ajută Dumnezeu. Tora strițăm mai largul și să zburăm niheamă de aduțări la minti, ți le ai de la activitățile, ți le-ai adrat tu protlobărnu, pilisterlu, ți aduțări aminti ai de atunțea și după ți trecum mai largul și crescum, că dimiaram de adun tu protlobărnu, pilisterlu. Care fu lucrurile ți le adrași tu parea de la Consiliul a Tinerilor Armâni? Pe zborâși niheamă de ațeli spectacoli, mult mușate ți s-a drat ațel chiro. Și care s-a dat în scânte de alișează? Prota cu suțata a hurhim cu pilisterul din Izeam de Giucam, cântam, nu? Așa a hurhit tot. Făceam și sculie armânească cu Aurelia și cu Maria, Aurelia Mihale, Tora și... Aurelia Mihale și cu Maria Bara și... Iali Dauli erau dascalițele care ne învățară să zburăm, să scriem armânește. După aia cu Consiliul Tinerilor Armâni, cum zicești, că am amânat evenimentele. Deja de navra că timinii ies cu parte de suțată, de fară, fu timarissimasi, că ține idea de ața experiență pe care nu poți să o afli iuva fără să o păltești. Și ce vrea să zic că este? Vrea să zic că eu ajunsul la sala palatului, nimti snecta să iau cu nichiti oamenii care mi pulteau să iau cu nichiti ora anii de fund. Că eram cu suțata și știam cum se intră și piu se intră și cum se bagă benerele când vrei să adari ziua culturii, ei ta să știi barmânii zină și cum să te aduni la eu să dă rătora târgul de Crăciun, la Piața Constituției, nu? Când adram, nu? Și lipsea să iei legăturile cu jandarmeria, să știi cum să hină autocarele, ca să nu blochează București, o zină câte 4 în oră, numai multe. Și tu este îngripsite ca voluntariat, sunt tu de simasi, wow, când tu tine ai 18 de ani și ai ahâte pe CV și știi să adari ahâte, omul ăla întotdeauna zice, wow, nu? Că și tora Maxus de Țânchiro, știu că partea asta de voluntariat este precunoscută și ca, cum să zic, ca lucru. Ca lucru, e experiență de lucru, știu că se adună. Dacă este tu pensii, poate să se bagă acolo, să se misură tu anii de lucru.
ani de lucru. Teața, toți cilimanii care vor și au ducherii, ti bana lor. Nu vrei să ai ducherii te armânami, vrei să ai ducherii te bana ta, ca să știi ți ești și cum ești, că tine ești altă soie, ești altă turlie, altă mileti. Și atunci poți să nedzi la suțată, la afară, să faci voluntariat și să înveți lucruri care nu ai cum să le înveți tu alt loc. Teața, când nițea mei o să crească, sigura voi să ia si bănica suțata și fara, ta să aibă eu ducă, să aibă eu să înveață. Și vrei să zic un zbor tora. Zine la Nica Lândărâș și eu aștept. Vreau să zic idiu lucru, nu știu mai să știi și mai să vezi în gripserile, aseara un scris pe Raina la Nica Lândărâșă. Mersi mult că avem ananghi de cât mai mulți ficiuriți, ațeiți nămutriți și aveți ficiuriți, nipoți, strănipoți, ți știu au doar ti cântare, ti spuneari poezii, hiți așteptați, i-a îngrăpsiți la Nica Lândăruș și ți va țână tu 11 de Andreu la Teatrul Uvriescu de Aoații de București. Și ne hărsim mult să avem că o îngrăpsit și pitica ta. Mi spui, Niheamă, cum ea nu este aici ca mine. Cu care o înzeaști? Nu știu, are luat și de la toți, dar nu este ca mine că e frică ta să zburască din mintea oamenilor. Și este un lucru exact, ți-au un scriș la Nica Lândărușă, că ți-am minduiesc, nu are ceva te achirari, ți poți să schibă. Asta arătă oamenii de ea că a greșine când te zboare sau asibă oamenii buni și nu o să arădă. Caz mâncare hiniți, nu arădeți. Ciuriți nu s-a ridicat noară, tu sunt mult buni și mult ariși pe scenă. Și că tie, iar se mai sie multă ca să aibă experiență cu public speaking, nu? Cu zburarea din mintea oamenilor. Că are oameni mări care ajung ca nu arăt un ahtare ca asta, sigur va să înveță ca nu ară. Și că tu armânami, eu tot duneaua aiva și mizi așteaptă pe scenă, este cu atât cam lișor ca să învețe este lucru. Nu ai ceva de achirare, este că când ești să mare și neți să dari un pitch de o campanie și nu poți să țini prezentarea, nu poți să faci părăstisearea că ți-i nu știu cum na pandica, că ai emoții și așa, este amânat, vrea să ahurchește din nic, dar când să ajungă mare să nezi direct și să o iei părăstisearea pe care o adar, nu? Ți vrei să-ți scuze? Eu vreau să-mi spui, Niheamă, de părăstiserile ți le-ai agrată de primăvara armăilor și să-mi spui, Niheamă, ți era Horia, cum era adrata Horia este eventul, tu aței ani, în 2 ani, nu știu, de 2-3 ani arada, fu un alt turli, un alt concept de primăvara armăilor și vă spui în tine cum era. Cum fu astunci n-a fost să-ți dă, cum este tora neasă de 2-3 ani? Tora s-a dar una parei Andrazii, una parei de la afară, de la Timirami, Andrazii Custanța și una altă parei Andrazii Aoații București. Când atunci știu că era Idiul spectacol, ți-ți ducea tu mai mulți că să bați. Idiul și era cu vreari multă și cu cum zic mine, cu bidimo multul, că ți avdrai Idiu spectacol București, dapoi anizeai Slobozia, dapoi Custanța, dapoi Tulcea și erau cântătorii tuți armâni pe care oamenii vor, că și armânii de București îi vor pe cântătorii de Custanța, numai și pe ăștia de București, și pe cei de Slobozia, numai și pe cei de București. Mi se pare mult mușat că era Idiul spectacol peste tot. Și sprimna aestu festival tu că se bazi, n-ai mamări că se bazi eu bănează armâni. Va este una idee să se adară diznău asta lucru, că mea sunt o armâni va de București, si vor zveadă niscânti pareții să spun maș Custanța. Aliumtrea, sunt de Custanța, ți vor zveadă niscânță, sunt apuși maș tu spectacolul de București. Așa, și cu cât mai mulți, cu cât mai bine. Și îți zicești că se bazi Slobozia și de Tulcea, este mușat să se adară aesul spectacol și tu aești că se bazi iara. Atunci erau oameni care urneau, erau, cum zic mine, dădeau calii
la Ahtarea Rad. Te-ați zic că iuhim noi Tora, că Tora și Ghindițani eram noi, erau și ei ca noi. Și iuhim noi Tora. Așa că hai să fim și noi înapoi cum erau ei, să facem lucruri mai mari decât adrare ei. Vai, ne lipsesc unii scânță comandari. Ni scânță care se ia hlambura. Cam acusită, nu știu. Zburâșa de navrași de suțată și voi zic că mi mutriși ved ți lucrim și atea dară și Alexandru Gica la suțată că scoasi un carte Tora la nisca a unui fârșirot țili zechiu cu niscanti canti țimușati pe care fârșiroții li știu și tata mel canti de la 9 ani cantițile al țili zechiu. Da, așa că bravo că ninga să fac lucruri. Și vai atunci, nu știu, vai era cam alișor, nu știu de era cam alișor, că ta să afli și andrupare cu părați, că lipsea știi să spunem că șestul este un ambodiu, că tu chirolul de sun institutul lumea este cam azori, vai lipsește ațea parei care să află și, că sigur are și armăi mulți cumpărați și pot da îndrupări cumpărați. Vreați are că dit compania ta, nu lipsește să adus părați de acasă, de scos din GP, dit compania ta poți să părați cât ONG, nu? Ca să... Sunt n-ai țănauații tu României pe partea asta țițânii de părați a companiilor, sunt actări culăi, de poți pitreți una parte de părații chiverni să ți țânii, una parte de părații poți să-i treci mai largul cât suțatii, cât partea asta culturală. Și va știți aparei care să se adună cu oamenii ăștia. Știți ce vreau să zic? Că zicem Tulcea cu Stanța, că ți-ați nu zicem și Atina. Promovarea armăilor. Că ți-ați nu zicem Tirana. Tirana nu are câți armăi, zicem Curceau. Nu, că ți-ați nu zicem Adrăm Moscopole, nu? Promovarea, stămăria, nu? În află, te dau inizații Moscopole. Că ți-ați nu adrăm ahă de mări. Sinurile-s desfapte. Vrea sibă. Zori, mi cheamă. Să dormi de lucruri lui Adar Tora. Mea partea asta de îmburlăchi cu andrizeari, de eventuri, de harau. Andrizarea mea cu lilicii, anunților, a putăgânilor. Cam mult Tora Adar wedding planning. Wedding planning vrea să zică că Adar îmburlăchi este comerț, nu? Și când zic negotiate, cum zic? Dar păzari? Păzăripsești. Păzăripsescu. De la păzari, păzăripsescu. I negotiate. Fac păzari, că cam mulți părați tu un event nec tu event hall, nu? Tu bilocul iusțânii evenimentul, tu sală. Și cam mulți părați pe care poți să-i cheri fără să ai un wedding planner, sunt acolo. Ți-a mini este să ajut tinerii să-și află n-ai mai bunul loc să facă nunta cu n-ai mai puțini părați. Ca să zic așa direct. Că ție și tot lucrul ăsta fără să aibă pedimo, că ție pedimolul la meu. Este vreau să te întreb, cum luași apuvația să dar ai să turlii de lucru și cât greu irișor să-l crești acest lucru, să te adar că născută? Greu nu pot zic că ni asti sau că ni fu, că anda ți-ari hare zănate ți-o adari, deci ceva nu-i greu. Știața eu mi-nduiescu că, cum zici, zinatea mea leapsi pe mine nu-i opia și când adari un lucru cu harau, nu achicăsești că ți este greu. Nu achicăsești să că lucrezi. Da. Dar este partea n-ai mai greu tu lucrurile ți-l adari. Ți este n-ai mai zori. Mi se pare că n-ai mai zorea este să zburăști cu oamenii și să
poți să lăzăți cum este că mai ginit ei să adară, că au niscânti minduieri cu care au venit de la prinț, de la eu știu, alții și zic că wedding planner-ul este țivații, mă să-l iau, va ne-abdag părații și eu nu am părat să plătesc un wedding planner. Nu poate să bucam alătusit de atât, cât e wedding planner-ul ți adară, este să adară păzare cu tuta lanță, păzare pe care tine nu poți să o adari, și tu bitisită să aibă și tot greul, ca să zic, ca și ți anumtă ei duse pe pultările lui, și tine să plătești cam puțin. Tuti le luăm de la americani. Americanii sunt to business. La americani are wedding planner. Ești acolo tot la cafe nuntă? Lipsește și acolo? Sigur. Eu în prota fug matalețoni. Sigur, cum nu? Mi se pare mușat că bachiasti zori partea asta până să îndreg tuti te nuntă, dar mai mi se pare mușat să iei și partii la ahtăra răți cu harau. Cu harau. Este mult greu, că minduiati că este un zbor armonesc cu care zice avem nunta în padi. Ți asta să ai nunta în padi. Eu am nunta în padi ca te mână. Și mi-a răseaște. Avuși vreo catastasi de mari zori, de mari criză și îți duchești că nu poți le îndrăzi, tu te așa cum lipsești, ți cu lai aflași toața oară? Nu știu să spun. Nu avui. Eu ies cu... Vă zic că le băgași tu pe radă tot la colipsea. Nu am aș plan A, am și plan B și plan C. Așa că mă nu ne-ați plan A, ați neagă plan B, mă nu ne-ați plan B, ați neagă plan C și pântora nu avui nevoie de plan D, ca să zic că avui zori. Nu pot să zic că avui ceva care să nu-l aveam minduit din inti. Mă pot să zic că cum ajung și să adar un lucru care ne vine direct și normal. Anul ți trecu, mi-a drai prifteasă. Să-i duce marmăneaști. Vreau să te întreb și în engleză este officiant sau reverend. Aveam un nuntă cu niscânță tineri mult umșați și ei s-aveau cunoscut tot plajă și vreau ca să adar nunta Marginea de Amari, da? Toarină, și nu-ți putea, că vrea să lipsea, să ne zinizea la chevărie, să lua certificatul și tu românii ninga nu-ți poate să față direct și, cum zic mine, cu niscânti cărți care le-a dar special, dar poți să ieși în afară dit primărie, primărie, dimarhie, ca la greț. Dimarho. Și aveam un miare care ia adra ceremonii de este și nu sunt cum zic mine, nu au ceva de religii înăuntru, zburăsc cu mași de vreare, zburăsc cu de cum să născur tinerii, de părinți, de ți aduți aproape, este, cum zic mine, este istoria lor. Una ceremonie care este adrată maștii sufletul lor. Și este luată de la americani, nu? Și ca Halloween, și ca Valentine's Day. Și convidam tu filmii, dezduțea, nu știu, una preachie și vrea să sibă de adun și eu va Marginea de Amari și careva care vine și să zice că with the power invested in me, yeah. Cu puterea care nisideadi, poți să vă zic că hiți muiere și bărbat. Și fata asta care tu România dară de ahtări și cu un stămân înainte din nuntă ne zice că ea nu mai vine, că e și nu știu ții. Și eu urma și o sunai de țințiori înapoi, că eu nu găsesc cu oamenii care când zic adar ceva nu-l mai adar. Dacă zicești cum e iara de armânami, m-a intrat și joț, ție ți-a zis că adar și nu mai pot. Și
zburi cu hrambolul și cu vesta, lăziși că am una hăbari bună și una nu ahân bună și lăziși că teta este nu azi mai hină, dar zici eu am adată era una feată, ți-a dra tare lucru, este putere să dar este lucru și ți spus înainte din nuntă că nu mata cu una stămână înainte din nuntă că nu mai hine. Și că e și alțiva sau nu știu. Și le spui și la hramboș la veastă că nu mai hini miarea ța și că ți vor să zic protaoară hăbarea bună, hăbarea mea cam abțin bună și ei se râzună pe ața uruta care este. Zici, ața uruta este că nu mai hine ața și ața bună este că asescu eu. Și așa mi adrai prifteasă ninti să am certificat de și ceva că nu aveam cum să las. Nu puteam cu una stămână înainte să zic că nu se mai poate. Și la experiența pe care eu aveam cu părăstiseri de evenimente cu mii de persoane care o aveam adrată până tora, nu mă ștearmânam și toate la anticonferinții și ceremonii și se aveam adrată eu. Nu aveam o problemă ta să zboresc cu dimintea lor, dar voi să zic că fu alțiva. Și mi mintuiesc cu cât de ghini lipsește să duchească prefții tu sufletul lor când adară una nuntă. Când zburam de vreari și zburam de... Nu zici ceva un zbor de Dumnezeu, nu este ceva religios. Tot ceremonia este. Dar voi să zic, Flori, aduceam căldură, aduceam lumină, drită, aduceam careva astea acolo și zici, ighineți adare. Și ați amintuiam, wow, cum lipsește să țină... Lipsește să vă țiva bun. Așa. Și așa ajung și... Fără lucru ca tihazi, ți si fați tu lucrurile ți la dare? Azi. Ai vără istorie, mă tihazi? Nu știu, nici asta. Să ticnești. Nu că nu-i ticnește, dar e prea serioasă. Adra și actorii turli de Andrizer ti numță de armâni? Adrai ma să misurăm câte numți am adrată și câte am adrată te armâni. Vrei să zic procent? Zâltora. Mai bine nu. 2%? 2%, multă țănie. Avem nădia să crească este procentul după o andamă de tora seara, așa că ațeiții aveți numță te adrari. Nu, da, alțiva, nu voi să zică că vin ta să zburăsc cu lucrul ăsta, după cum veți zburând de armânami pântora. Am una și cai, ți s-a cață, Mihea. Sunt armâni care au local, nu? Eu să adară numță. Locuri. Să ducă să adară numțile la armâni. Că sunt de-a noștri. Sunt armâni care, cum eu și eu, adară planning. Eu adar și lilicii, numai și planning. Duceți-vă la armâni, vă făceți casii, duceți-vă la arhitecți armâni, la constructori armâni, duceți-vă, vă cumpărați firidii, duceți-vă la companii de termopanii de firidii de armâni. Asta este numai știi numț sau cum zic mine, ți lucru. Ți lucru, că ne ajutăm una la altul și de asta avem nădie, de asta avem nevoie, nu? Nu e... Avem în anghi de actări lucri. Mi-a tricou năsihate, tricou mai mult de o năsihate. Nu aduchi? Nu știu ce de acasă mă să aduchiră? Ajunsem câtă bitisită și avem acele întrebări cu multe zori de bitisită. Am acătini de se făjirată de si sărbeană. Batibac năzuț apandă si de da ori la capia întrebare. Așa că la întrebarea ți zbor armânescu, va te întreb, ți zbor armânescu și ți zbor rămânescu sau Hari. La Rămânescu va năzăți unții, noi alanță nu le știm nu atât multul. Rămânesc, nu Rămânescu. Rămânesc. De rămâni. Am una și cai. Știi cum zic armânii de șchiopărie la aspirator? Vacuum cleaner. Cum zic? Nu știu. Dar armânește, cum zici la vacuum cleaner? Metură cu curent.
Și altul zbor. Este dit Șchipărie, Tora, nu de la Fârșiroț, dit Aua, dit București, dit Românie. Un zbor care nu e mușat, dar nu ești așa. Nu ești suca chiar. Suca chiar de la sucăchi, alat sucăchile. Nu ești suca chiar. Și altul zbor armănescu și un zbor de la Sărbeani. Nu știu, zbor un altul portițari. Este peste tot, Tinii. Mi se pare că sărbeanii sunt oameni timiseți. Îmi pare că Șalanta oaspile nădăsi iul zbor. Tinii joia citricu, am un oaspiț spus iul zbor că iari hari. Tora va să ajungem la mâncare. Aoații, nu știu, va nădăți ună mâncare zitare hari. Piperchiță gărsite. Nu putem să le agărșim, nu putem să scăpăm de aliuva. Îmi dusești că spui de fărșirată, fărșirație nu adară și nu mâncă piperchiță gărsite. La lihia? Nu. E altceva, poți mai zic nincă un, că e de la fărșiroți și e târhână. Târhână mai bun de fărșiroții de maia mea și de Tora de mama. La Sărbeani îmi pare că nu aveți târhână voi, nu? Avem. Măcați? Știam mai de peturi, nu știam că aveți târhână. Are și dahtari. Tora la cântic va tibax nădăți dau. Unde fărșirotescu și un care vrei tine altul să ne spui care ți-au hari. Vrei să cânt tu sau să spun maș cânticul? Ca să găsesc. Nu-ți băgăm zori să cântăm, maș care azi vrei, și mas nădăți ți cântic este zborul care ți-ari hari. Una de Maria Pitu, de la Fărșiroț. Azi ne băgai un caciupare. Maria Pitu aveam acasă un CD cu suratea ei și avea un actare ciupare. Și m-am întregtora de cântiții, mi îndoiesc la ea și este feată ochiul măslinat. Un dit cântiții sau ața cu Dafina, cu... Ai Dafina Mazretini? Nu. Bani era mărtată. Aveam și la feată. O știi? Sau mai sunt la fărșiroți cântisli cu ei. Fărșiroții au cântisli polifonice, nu? Cu unul ia, unul duți, un mașțăție. Nu știu, este vără ți cânta afendia tău. De la tata meu are un repertoriu. Tata meu poate să dar un numt întreagă singur. Cât ți știi și cât îi cântă. Aia este de la Maria Pitu, care îi răsesc. Și altul, nu știu, tu cartea al Țili Zechiu sunt cântiții fărșirutești faptii, nu? De el, care sunt cântate. Ține rusește ania și mi se pare că mi mărtai protaoară. Când mi mărtai, când ești protaoară toatină, vreau să zic. Cântam, că și ei cântă cum cântăm noi și cântară, ei ți cântară, cântăm noi ți cântăm și mine cântai stau în zuutul livadi. Și armași ciudosită că până la stau în zuutul livadi, Catișun și avea cântițile lui, erau aforia. Că ți-e 100 de ani departe, istoria în Alexiș cântițele, nu? Au asta dră folclor, de armăini de României, Camanău, ei armaseră cu acele care le avea din minte și unii scânți știri minga și le cântă, alți nu. Și când cântai stau în zuutul livadi, tu-ți știați cântul stau în zuutul livadi. Nu pistu seama, așa că stau în zuutul livadi, mi se pare că e un cântic care mini personal văzui că uștir armănii de peste tot.
și aici cu Dafina era, cumva eram mărtată, cu zboarele tale. Tia ta zboarele, da, da. Tia tale zboarele, da, da, tia tale zboarele, tia tale zboarele mană, mini-nu-i miloară, mini-nu-i miloară. Și da, oada, era cu Perioasă, știi, e holo a cânticului. Mai că ajuns în pitisită, Haristom multu Luiza, Timobeta ditora seara, care ați venit un zbor de potritoria noastră, tora accidarea a emisiei. Haristocă și zut cu noi până tora și ți voi zăc este ti parea pipera. Când mini eram asuțată, mini eram parea pipera. Eram singura de pipera care ne dea la susată. Tora, toți ficiorii și mulți, nu toți, dar mulți ficiori și fete de pipera fac parea pipera, vineri la Linca Lândurușă, neseri la piesele de teatru al Toma Enache. Sunt mintiți tu lucru românesc și pentru asta bravo parea pipera. Îi așteptăm zinăși cu alte lucruri, la alte spectacole, la alte arăți, Vasadară. Sigura de adun cu toți alanți tineri armâni. Haristom mult unica onoară, Luiza, și ne vedem alantă joi cu altul oaspiti ciudii. Seară bună, snăbânați! Seară bună!